Vă salut și bine ați revenit pe canalul Călător prin România. Obiectivul turistic propus astăzi este cetatea Făgărașului din județul Brașov. Cetatea Făgărașului este situată în chiar centrul municipiului Făgăraș, pe strada Piața Mihai Viteazu, numărul 1. Cetatea are forma unui patrulater mărginit la exterior de un șanț cu apă, cu 4 turnuri și cu o largă curte interioară. Clădirea interioară are aripi masive cu 3 nivele. În incinta dintre ziduri se află 4 bastioane, iar camerele de la parter și de la primul etaj sunt prevăzute cu bolți, iar cele de la etajul al doilea cu tavan drept. Înregistrările despre această cetate datează din anii 1455-1456, când a fost menționat un castelan. Iar Iancu de Hunedoara a menționat cetatea noastră Făgăraș într-o scrisoare către brașoveni. Cetatea de piatră a fost precedată de o fortificație din lemn înconjurată cu un șanț și val de pământ, construită aproximativ pe amplasamentul actualei cetăți. Aceasta a fost distrusă la mijlocul secolului al XIII-lea, cel mai probabil de invazia tătară din anul 1241 sau în urma unui puternic incendiu. Construcția cetății din piatră și cărămidă de la Făgăraș a început la sfârșitul secolului al XIV-lea.
și s-a continuat prin adăugiri succesive până la mijlocul secolului al XVII-lea, transformând cetatea de apărare într-un castel cu o puternică fortificație exterioară. În secolul al XV-lea, aceasta era atestată ca cetate militară de apărare cu 4 turnuri bastionare la colțuri și un turn de avampost pe latura de est. Între anii 1528-1541, Ștefan Mailat, stăpânul domeniului feudal al Făgărașului, apoi voievod al Transilvaniei, a transformat cetatea militară de apărare într-un castel feudal fortificat. Este consemnat faptul că în timpul luptelor pentru unificarea celor 3 țări române, Mihai Viteazu a locuit în cetatea Făgărașului. Stăpân ocazional al cetății Făgărașului, Mihai Viteazu dăruiește doamnei Stanca în anul 1600 atât castelul cât și domeniul Făgărașului. Un an de zile Stanca locuiește în cetate ca stăpână. Așa a ajuns castelul de la Făgăraș locația cea mai căutată pentru dietele și balurile Transilvaniei. A fost perioada de glorie a edificiului. La Făgăraș se țineau 4 baluri în fiecare an. La petreceri participau toți nobilii transilvaneni, peste 1000 de persoane. Istoricii spun că nobilii tăiau și câte 50 de purcei pentru o petrecere de la care nu lipseau vinul roșu și dansurile de societate. Pe lângă balurile renumite în toată Transilvania, doamna Stanca organiza în cetate și serate muzicale la care participau soțiile nobilor din zonă. După moartea lui Mihai Viteazu, cetatea devine fortăreață militară, iar doamna Stanca avea să ajungă prizonieră între zidurile ei.
În cursul secolului al XVII-lea, cu scurte întreruperi, Făgărașul a fost o adevărată capitală a Principatului Transilvania, cetatea devenind reședință a principilor Transilvaniei. Dieta transilvaniană s-a reunit aici în 11 rânduri. După 1698, cetatea Făgărașului devine garnizoana armatei austriece. Între anii 1918-1948, cetatea a fost garnizoană a armatei române. Între anii 1948-1960 a folosit ca penitenciar pentru deținuții politici, iar după 1965 a fost renovată și amenajată ca muzeu. În această încăpere putem vedea pecețile unor domnitori români. Tot aici putem vedea stemele și emblemele anumitor orașe din acea perioadă. Intrăm într-o încăpere unde este expusă o armură și două tunuri. Iar în alte încăperi ne este expus arsenalul militar din acele vremuri și o expoziție de machete. Aici avem expusă o arbaletă din secolul XIV care avea o bătaie între 80 și 100 de metri. Iar aici avem macheta unor tunuri tip orgă. Aici avem machetele unor diferite tipuri de tunuri medievale din secolele 16 și 18.
Și iată ne ajung și la turnul temniței. Această încăpere, în anul 1676, era menționată drept Casa Temnicerului. În Casa Temnicerului se află toate instrumentele folosite la torturarea prizonierilor de acum sute de ani, de la cătușe, bile de metal și alte dispozitive menite să producă durere.
În acest turn există și o expoziție care prezintă perioada în care cetatea a fost închisoare comunistă. Peste 4.000 de oameni au fost închiși aici, chiaburi, sași, deportați, opozanți ai comunismului și persoane condamnate pentru sabotaj. De asemenea, puteți afla mai multe lucruri despre rezistența anticomunistă din Munții Făgăraș, condusă de Ion Gavrilă Ogoranu. Ajungem și în curtea interioară a cetății. În perioada comunistă, acesta era un loc temut de deținuții politici aflați aici. Ei erau obligați să mărșăluiască zilnic cu capul plecat între orele 12 și 13.
La etajul 2 este sala tronului, denumită în trecut și Marele Palat, dispusă pe 4 încăperi reconstituite după documente oficiale. Sala tronului a fost închisă când cetatea Făgăraș a fost transformată în închisoare comunistă. A fost redeschisă în 2015, iar vizitatorii pot să o admire în toată splendoarea ei. Aici, turiștii pot scrie în cartea de oaspeți sau își pot face o fotografie așezați pe jilțuri. A fost amenajată așa aproape exact ca în perioada de glorie a edificiului. Aici au fost primiți zeci de regi și regine din toată lumea. Au fost aduse 67 de jilțuri și candelabre, toate aparținând stilului renascentist. Tavanul sălii împreună cu câteva armuri păstrează aerul medieval. Odată ajungi în această încăpere, ai impresia că te întorci în timp și te aștepți să iasă de după o ușă secretă domnitorul care să vină să împartă dreptatea. Sala tronului a fost o sală unde au fost primiți ambasadori, soli ai principalelor puteri europene.
Aici s-au semnat tratate de alianță între Transilvania, Franța și Polonia. Asaltată și atacată de nenumărate ori, cetatea Făgărașului, cu un sistem defensiv bine închegat, nu a fost cucerită niciodată. Din anul 1500 și până la mijlocul secolului al XIX-lea au fost identificate 15 asedii ale cetății. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor. Acest lucru ne-ar ajuta foarte mult. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. În încheiere, vă reamintesc că abonarea este gratuită și vă doresc toate cele bune.